Actoria. O pasiune, o profesie, o misiune. Misiunea ei este să exprime, să imprime zâmbete pe fețele spectatorilor și să stârnească publicul să o învăluie în ropote de aplauze. Mi-ar plăcea să fiu pe marile scene, să aud toți oamenii cum strigă și să mă simt în largul meu pe scenă și mi-ar plăcea să pot trăi din așa ceva. Invităm pe această mare actriță în devenire, Codruța, bine ai venit! Bine v-am găsit! Ești pregătită pentru moment? Ca orice actriță, cred că ești pregătită, nu? Sunt pregătită. Oare cine te încurajează pe tine? Ia să vedem cine te încurajează pe tine. Cody! Hai, Cody! Cred că și Șerban acolo este un mare fan al tău, am dreptate? Da. Este un mare fan. Eu te las să-ți faci meseria. Spor și multă baftă! Pastramă, hai la pastramă de oaie, pastramă! Mătușică dragă, nu vrei puțină pastramă? E atâta de bună, vis! Și le ajung. Mătușică, mătușică, ți-ai uitat pastramă, mama ei de pastramă. E o greșeală. Eu nu ar trebui să fiu aici. Ar trebui să fiu pe marile scene, să se audă din culise, urmează Grace! Dar nu-i așa. Și după cât efort am depus la mărâtele alea de audiții, n-ai talent, auzi la ei, n-ai talent. Cum să n-am? Știu să cânt, pot să cânt orice gen. Ai laurie la antar, la sisurinen, ieni un otime vera mar al daron. I want to break free, I want to break free. Trandafir de la Moldova te-aș iubi, dar nu știu vorba. E, ați văzut? Pot să fac. Ei nu știu ce-i ăla talent. Cât despre dans, sunt o zeiță. Dar eu sunt blocat aici. Pastrama asta nesuferită nici să n-o mai văd. Dar asta este. Va veni și timpul meu când voi cânta pe marile scene și voi auzi lumea strigând bis, bis, bis și voi dansa. Toată lumea mă va aplauda. Pe scenă, abia la sfârșit îți dai seama dacă te-au plăcut. La sfârșit, ca un actor, îți dai masca jos. Iar publicul? Publicul poate citi în ochii tăi totul. Mândria, dezamăgirea, fericirea, bucuria, extazul. Ei chiar o pot vedea. Publicul. Publicul e cel mai dur. Sunt jurați greu de satisfăcut, morocănoși, care caută perfecțiunea. Câteodată te fac împiedicată și te obligă să te ascunzi în spatele unui coș cu pastramă. Trebuie să mă reîntâlnesc cu ei, dar nu azi. Poate mâine, poate poimâine, poate peste o săptămână, peste o lună, peste un an. Cine știe? Dar până atunci, voi face ce-mi place. Voi cânta și voi dansa. Iar acum vând pastramă.